Watchdog.md și a Coaliției Civice pentru Alegeri Libere și Corecte și astăzi a fost semnată și depusă la Curtea Constituțională sesizarea cu solicitarea ca Înalta Curte de Jurisdicție Constituțională să se expună asupra următoarelor. N-am să mă opresc la toate solicitările, ci o să dau citire celor mai importante. Anume, interpretarea normelor constituționale în vederea determinării sensului exact al normelor prevăzute de articolul 1, alineatul 3, articolul 2, articolul 7, articolul 24, alineatul 2, articolul 28, articolul 39, articolul 53, alineatul 1, articolul 54 și 56 din Constituție, prin prisma următoarelor aspecte. Dacă în lipsa prevederilor și criteriilor exacte stabilite de normele legale pot fi invalidate alegerile de către instituțiile statului abilitate cu asemenea atribuții, dacă prin invalidarea alegerilor, în lipsa prevederilor și criteriilor exprese de normele legale sunt afectate garanțiile constituționale privind asigurarea dreptului la vot, dreptului de a fi ales și a dreptul cetățenilor de a participa la administrarea treburilor publice, dacă alegerile pot fi invalidate de instanțele de judecată din oficiu, în lipsa unei cereri de anulare a alegerilor motivată și însoțite de probe pertinente pe care se întemeiază, depusă de alegători, organele electorale sau concurenții electorali participanți la scrutinul electoral. Deci astăzi sesizarea a fost depusă, a fost înregistrată la Curtea Constituțională și a fost semnată de către cei 5 deputați din fracțiunea Partidului Liberal Democrat și de către domnul Lilian Carp, membru al fracțiunii Partidului Liberal. Așteptăm ca în cel mai rapid moment Curtea să reacționeze la această sesizare. Încă o dată vreau să aduc la cunoștință că aici a fost o muncă depusă de către cele două organizații pe care le-am enunțat mai sus, noi deputații fiind subiectul drept de sesizare, am reacționat și am depus la Curte această sesizare. Vă mulțumesc! Deci, dacă o să vă distribuie unele din materiale, noi intuim altceva, că dacă Curtea totuși o să expună asupra solicitărilor noastre, noi vrem să protejăm cetățeanul la viitoarele alegeri, ca să nu se întâmple și pe viitor ceea ce s-a întâmplat la Chișinău. Fiindcă nu este de domeniul Curții Constituționale ca ea să considere că alegerile au fost corecte sau nu au fost corecte. Noi cerem să expună asupra acelor articole din Constituție pe care le-am enumerat, care se referă la statul de drept, la suveranitate, la dreptul la vot, la dreptul la administrare, treburilor publice, la încălcarea drepturilor fundamentale ale cetățenilor și alte articole care le găsim în Constituție. Mulțumesc!